Salutare tuturor, bine v-am găsit la primul episod din Survival Games alături de Ștef. Încercăm și noi să facem ceva pe mapa asta. Ștef, știi mapa bine, da? Ok. Ok, Ștef. Și dăm drumul. Și eu? Unde ești? A, uite. Am doar stare de golbe. Eu n-am sabie. Doar topor. Jucăm pe server non-premium, dar asta e. Cu Ana, dacă nu pot de cap să vede. Hai. Sunt. Ah, am uitat la ultima seară. Declanșează ceva? Ce? Dacă declanșează ceva. Ah. Chestia e că eu nu prea mai am mâncare. Mersi. Opa. Ai o sabie și pentru mine? Am doar de aur. Dă-mi că eu am topor. Îți dau 3. Poate. Fac. Gata. A, nu e nimic acolo. Doar o capcană să prinde trezorul ăsta. A, da? Doar un scor. Poate găsiți ceva bun pentru tine. Ok. Hai. Unde mergem? Hai pe aici. Mă blocai în pânză. Unde ești? Unde ești? Și-am găsit sabie. Stop. Dă-mi. Care ai prins în căzut? Na, uite. Două, da? Ok. Da și o captă. Mersi. Papuci ai? Altul, tu mai am. Scuzați sunetul după fundal, este sora mea. Hai să căutăm și eu o sabie de... Hai. Ai roșii să porei la... Mi s-a părut că vine cineva. Lasă-mă 5. E- Nu pot. Episodul acesta va avea 10 minute. Nu te ajută. Da, știu că mori. Că pune și o față de scrisoare. Da. Chiar pe bune uite. Care e problema? Da, să-și poate mor direct. Ia să hai să încercăm, mă numărul de aur. Nu, că după îl pierzi degeaba. Nu încerca, că după nu mai poți să te torni. Păi și ce lasă? Dar nu vreau să pierdem pe aici. Bine, ok, hai. Suntem în mijlocul aventurii. Ok, hai. Dacă era apă acolo... Ce fă aici? Papuci. Am dat o carte de... Ah, da, uite. What? Pusesem în cap. Așa. Oh, scuze. Mai da. Dar e nașpa că pe serverul ăsta ți arată viața, câtă viață mai ai. Dacă te lovește cineva. Hai să rugăm noi pe ăla. Ce? Și doi, Fugi. Hai. Hai pe ei. Hai pe ei. Ce-am? Hai pe ei. Nu are sabie de care nu sabie. Doi, n-ai. Dă dură foc. Hai că am omorât unul. Dar m-am omorât pe mine să sabie de diamant. Și m-am puțin să-l omor și pe ăsta. Mori, chișet. Să nu-mi dea foc. Ai reușit? Mai am puțin. Să nu dea foc, că sunt mort. Uite boală, naiba, pune peste tot foc. Mori. Mori. Am Hai la... murit. Mergeți la
Da, și acesta este episodul de astăzi. Nu uitați să dați like, subscribe și până data viitoare. Baftă lume, pa!